natură, liniște și aer curat. Sunt Cosmina de la agenția imobiliară Mister Exclusivitate și astăzi suntem în complexul de case tip duplex, situat chiar la liziera pădurii, la doar câteva minute de cartierul Tribale. Casa are o suprafață de aproximativ 185 de metri pătrați. La parter regăsim un grup sanitar, bucătăria și un living generos de aproximativ 30 de metri pătrați, cu încălzire prin pardoseală, ieșire pe terasă și camera tehnică. Scara vă conduce la etajul cu 3 dormitoare, cu ieșire pe terasă, unde vă puteți bucura în fiecare zi de natura care vă înconjoară. Un alt plus al acestei case îl reprezintă podul spațios, care poate fi transformat în mansardă. Casa vă așteaptă să devină acasă pentru dumneavoastră.